Bună, sunt Ane Coțovan și astăzi vom croșeta împreună această floare frumoasă pe care o voi folosi să decorez coșulețul pentru Paște cu ouă de ciocolată. Am pus video pentru acest coșuleț în descriere, dacă doriți să-l croșetați și dumneavoastră. Pentru floare folosesc un fir de acril. Se croșetează este Paintbox, portocaliu, acril mediu, chiar ușor, se croșetează cu o croșetă de 3,5, dar pentru flori folosesc croșeta de 3 mm pentru că iese mai bine. Nu vreau să se vadă găurelele foarte bine. Este o floare cu 5 petale, cea pe care o croșetăm astăzi și nu este greu de făcut, trebuie doar să înțelegem principiul unde lucrăm, pentru că o să vedeți dumneavoastră, lucrăm în jurul unui picioruș dublu, în piciorușul dublu, în cercul magic, dar cel mai ușor este să vedeți cum fac și o să fie chiar ușor. Haideți să începem! Începem cu un cerc pe care îl formăm din 5 ochiuri de lanț unite printr-un picioruș alunecat. Deci 3, 2, 3, 4, 5. Un picioruș alunecat în primul ochi de lanț lucrat. Am format cercul. La această floricică nu folosesc cercul magic pentru că am nevoie să rămână gaura, să nu o strâng, trebuie să rămână largă. Ne ridicăm pentru început, 3 ochiuri de lanț. La cele 3 ochiuri de lanț, acestea valorează cât un picioruș dublu sau un alt. 2 ochiuri de lanț. Continuăm. Și acum lucrăm în cerc un picioruș dublu. Deci ce am lucrat noi până acum sunt 2 piciorușe duble despărțite prin 2 ochiuri de lanț. Continuăm cu 2 ochiuri de lanț, picioruș dublu în cerc. 2 ochiuri de lanț, picioruș dublu în cerc. 2 ochiuri de lanț, picioruș dublu în cerc. Pentru fiecare petală avem câte 2 piciorușe duble și despărțite prin acest spațiu creat de cele 2 ochiuri de lanț. Vom continua până avem 10 piciorușe duble lucrate în cerc, împreună cu cele 3 ochiuri de lanț de la început. Deci avem 5 acum, mai lucrăm 2 ochiuri de lanț, al 6-lea, 2 ochiuri de lanț, al 7-lea picioruș dublu, 2 ochiuri de lanț, al 8-lea picioruș dublu, 2 ochiuri de lanț, 9, al 9-lea picioruș dublu, 2 ochiuri de lanț și al 10-lea picioruș dublu. Să verificăm. Deci avem 2, 4, 6, 8, 10, 2 ochiuri de lanț și ne unim în al 3-lea ochi. Vă amintiți, am avut 3 ochiuri de lanț, apoi 2. În al 3-lea ochi de lanț lucrăm un picioruș alunecat și avem baza florii. Ne ridicăm cu 3 ochiuri de lanț, care sunt un picioruș dublu, și în următorul spațiu mai lucrăm 4 piciorușe duble. Continuăm să lucrăm în jurul acestui picioruș dublu. În jurul acestui picioruș dublu vom lucra 5 piciorușe duble. Introducem croșeta pe dedesubt și lucrăm în jurul lui 5 piciorușe duble.
Vedeți petala deja? Avem partea de sus, partea din stânga. Acum vom lucra un picioruș dublu în cerc. Între cele două piciorușe duble am lucrat în jurul unuia și între el și următorul, prin cerc, introducem croșeta și lucrăm un picioruș dublu. Acum vom merge în sus și vom lucra în jurul următorului picioruș dublu 5 piciorușe duble. Deja am început să lucrăm la următoarea petală. Suntem în partea de sus, lucrăm așa în val. Ne ducem în sus, lucrăm 5 sus, 5 piciorușe duble, apoi în jos 5 piciorușe duble, iară urcăm, iară. Este ca un grafic. Deci acum în partea de sus, în spațiul creat de cele două ochiuri de lanț, lucrăm 5 piciorușe duble. Acum în jurul piciorușului dublu, 5 piciorușe duble. Și acum un picioruș dublu în cerc. Introducem croșeta prin cerc, între cele două piciorușe duble. Acum vom urca pentru următoarea petală. Vom urca și în jurul acestui picioruș dublu următor vom lucra 5 piciorușe duble. În spațiul creat de cele două ochiuri de lanț, lucrăm 5 piciorușe duble. Acum coborâm în jurul următorului picioruș dublu, 5 piciorușe duble. Un picioruș dublu prin cerc înainte de următorul picioruș dublu, între cele două ale scheletului. Acum urcăm și lucrăm 5 piciorușe duble în jurul următorului picioruș dublu. Am ajuns din nou sus. Deja avem jumătate de floare. În spațiul creat de cele două ochiuri de lanț, lucrăm 5 piciorușe duble.
Coborâm acum spre cer și în jurul piciorușului dublu lucrăm 5 piciorușe duble. Un picioruș dublu în cerc, urcăm și 5 piciorușe duble în jurul piciorușului dublu. În spațiul creat de cele două ochiuri de lanț, 5 piciorușe duble. Coborâm în jurul piciorușului dublu 5 piciorușe duble. Un picioruș dublu în cerc. Și urcăm cu 5 piciorușe duble în jurul acestui ultim picioruș dublu. Avem toate cele 5 petale, trebuie doar să unim aici cu un picioruș alunecat în al treilea ochi de lanț. Vă amintiți de cele 3 ochiuri de lanț pe care le-am lucrat la început? În al treilea vom lucra un picioruș alunecat. O să las un fir mai lung pentru că voi folosi floarea să o cos pe coșuleț. Această floricică o puteți lucra alb, roșu și să o folosiți ca mărțișor, ca broșă. Eu lucrez broșe, atașez aici un ac de broșă pentru mărțișoare. Dar acum o vom folosi să decorăm acest coșuleț. Voi pune o mică mărgeluță, piluță în centru. Mereu păstrez, am o cutie cu diferite mărgeluțe, resturi de la alte proiecte pe care le păstrez aici și când am nevoie, întotdeauna găsesc o mărgeluță potrivită. Voi folosi acest fir cu care am început ca să trec în partea de sus și să prind mărgeluța. Cu ocazia asta ascund și firul și prind și această mărgeluță. Acest fir o să-l trec prin petală ca să ajung cu el la baza aceasta ca să pot coase și să nu deformez petala. Tot ce mai îmi rămâne de făcut este să cos floarea pe coș.
Puteți și să o lipiți dacă doriți, dar stă mai bine cusută, mai sigur. Nu vreau să trec în partea cealaltă, ci să mă păstrez la suprafața. Nu vreau să se vadă în interior. Cusătura să fie discretă, dar să nu stricăm petalele, forma petalelor. Și gata. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă doresc spor la croșetat. Vă invit să vă abonați la canalul meu pentru mai multe tutoriale și să dați click pe acel clopoțel pentru a primi notificări când postez videouri noi. Vă mulțumesc!